Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Sunt onorat să fiu din nou împreună cu dumneavoastră și de aici, din capitala Marii Britanii, să vă spun bine ați venit la Genesis. Iată-ne așadar împreună din nou în părtășie cu Domnul nostru Iisus Hristos, încercând din toată inima să învățăm tainele sale, să învățăm cum să avem părtășie unii cu alții, dar mai ales cum să manifestăm în lume lumina sa de Creator, înțelepciunea, dragostea, mărinimia, empatia și bunătatea Lui de Dumnezeu. Pentru că, în fond și la urma urmei, El ne-a mandatat pe toți să mergem în toată lumea, să vestim Evanghelia sau vestea bună și să arătăm lumii ce înseamnă să fii un credincios autentic, un cristianos, creștin, un om care poartă în sine imaginea Domnului nostru Iisus Hristos. E bine, astăzi ne stă la dispoziție o temă destul de îndrăzneață. O temă în care în centrul atenției vei fi tu și cu mine. Oameni care, iată, purtăm titlul de fi și in extenso fiice ale luminii. Fii și fiice de Dumnezeu, pentru că este scris. El, Domnul Iisus Hristos, ne-a înfiat pe toți pentru ca să fim una împreună cu El, cu Duhul Sfânt și să fim predați Tatălui din ceruri ca o împărăție aleasă de oameni aleși pe sprânceană, oameni care poartă în ei înșiși mentalitatea practică a dumnezeirii, aceea care emană fapte bune, emană pocăință. Duminică am povestit despre împărăția luminii și am pus bazele a ceea ce înseamnă regatul, monarhia și sistemul prin care dumnezeirea s-a făcut cunoscută pe acest pământ. Am înțeles împreună că majestatea sa, pentru că este regele nostru, și voi știți bine la ce mă refer, are așadar un sistem care este reglementat în jurul termenului de monarhie și nici de cum de democrație, acolo unde fiecare dintre noi putem să facem ce vrem, cum vrem, să votăm dacă și pe unde. Important este să înțelegem că în împărăția lui Dumnezeu are loc oricine vrea. Oricine își dorește să fie împreună cu El, oricine crede în numele Domnului Iisus Hristos, crede în El ca Dumnezeu, îl acceptă, dar în același timp își asumă nu doar meritele de a fi parte în lumină, ci mai ales responsabilitatea care vine cu această titulatură fantastică. Pentru că nu e așa? Într-o monarhie, prinții și prințesele au o etichetă anume, specifică, măreață, pe care trebuie să o protejeze și pe care trebuie să o reprezinte cu cinste în această lume. Am vorbit așadar împreună despre diferența de opinie între monarhia lui Dumnezeu și modul în care biserica postmodernă încearcă să-l înțeleagă prin practica vieții lor de zi cu zi. Acolo unde bisericile s-au transformat cel mai adesea în grupuri de prieteni, ca într-un soi de adunare deșezătoare, nici de cum un aspect al sfielii în care să stăm împreună în reverență, pentru că știm că în fața noastră este un monarh care are autoritate supremă. Am vorbit așadar despre împărăția luminii și ca să o înțelegem bine, am pus-o în contrast cu împărăția întunericului, acolo unde în așa împărăție, după cum vine firul logic, mai există un împărat, împăratul stăpânitor al lumii acesteia. Vorbesc despre cel rău, care încearcă să-și impregneze și el, fiii și fiicele sale, fiii și fiicele întunericului, cu mentalitatea lui întunecată, rea, obtuză, tiranică, dictatorială. Dacă în monarhia lui Dumnezeu există bunătate, există dreptate și există adevăr, în împărăția celui rău, în împărăția întunericului, există răutate, există compromis și există minciună. Repet, dacă în împărăția lui Dumnezeu există bunătate, dreptate și adevăr, în împărăția celui rău există răutate, există compromis și există minciună. Este simplu pentru fiecare dintre noi să înțelegem unde ne
tragem seva? De unde ne tragem obârșia? Și ce tip de pașaport spiritual avem în buzunărașul ascuns al inimii noastre? Avem unul care să autentifice cetățenia în împărăția luminii sau, din contră, în împărăția întunericului. Și lucrul acesta este simplu de evidențiat prin analiza faptelor noastre. Emană ele bunătate sau răutate? Manifestăm noi în lume dreptate sau compromis? Adevăr sau minciună? Și am explicat data trecută faptul că această împărăție, împărăția lui Dumnezeu, nu la întâmplare este denumită ca fiind împărăția luminii. Este interesant și important în același timp să înțelegem de ce avem acest titlu, pentru că altfel nu vom prinde ideea centrală, care este deosebit de importantă și de, aș spune eu, majestoasă prin definiția ei, pentru că ne ridică la statutul de fi și fiice a lui Dumnezeu. Ei bine, vorbeam despre lumină, pentru că lumina în cuvântul lui Dumnezeu nu se referă musai la această explozie cuantică de fotoni care creează lumina vizibilă, spectrul vizibil, rogvaiv pentru noi, această emisie de radiație electromagnetică. Când vorbim despre lumină în cuvântul lui Dumnezeu, cu precădere în textul nostru, vorbim despre sens, învățătură, cunoștință, adevăr. Pentru că toate acestea au fost înglobate în texte care au autentificat de ce împărăția luminii și Dumnezeu însuși vorbea în terminologia aceasta. Iată, de exemplu, vă readuc aminte, Psalmul 27, Domnul este lumina și mântuirea mea, de cine să mă tem? Pentru că, Doamne, Tu ești izvorul vieții, Psalmul 36, versetul 9, prin lumina Ta vedem lumina, cu alte cuvinte, prin înțelepciunea Ta căpătăm și noi cunoștință. În fond, Domnul Iisus a zis, eu sunt lumina lumii, cine mă urmează pe mine nu va umbla în întuneric, ci va avea lumina vieții. Cu alte cuvinte, cine vine după mine va avea cunoștința care să-l separe de moarte, pentru că va înțelege ce trebuie să facă, ce pași, pe ce cărări și ce fapte în această lume, astfel încât să se califice pentru împărăția lui Dumnezeu. Atenție, când spun fapte, nu asimilez ideea că noi suntem mântuiți prin fapte. Noi suntem mântuiți prin bunătatea și harul lui Dumnezeu, care este un dar nemeritat. Dar odată mântuiți, generăm fapte vrednice de pocăința noastră. Așadar, există o distincție mare și vă rog să nu înțelegeți greșit. Noi nu suntem mântuiți prin fapte, ci odată ce am fost mântuiți, începem să facem fapte vrednice de schimbarea minții noastre. Pentru că, așa a spus Domnul Iisus Hristos, Ioan 12, eu am venit ca să fiu o lumină în lume, pentru ca oricine crede în mine să nu rămână în întuneric. Cu alte cuvinte, să înțeleagă, să vadă adevărul și adevărul acesta să îl elibereze. Așadar, având în vedere aceste aspecte, vom merge direct la ceea ce ne interesează pe noi. Așa cum 1 Tesaloniceni ne-a spus în capitolul 5, în scrisoarea lui, apostolul Pavel, în momentul în care scrie bisericii din Tesalonic, el face o distinție mare între fiii luminii și fiii întunericului și, in extenso, fiicele luminii sau fiicele întunericului. Voi, spunea apostolul Pavel, toți sunteți fii și, in extenso, fiice ale luminii și fii și fiice ale zilei. Noi nu suntem ai nopții și nici ai întunericului, de aceea să nu dormim ca ceilalți, ci să veghem și să fim treji, căci cei ce dorm, dorm noaptea și cei ce se îmbată noaptea, dar noi care suntem fii ai zilei, ai luminii așadar, să fim treji, să ne îmbrăcăm cu platoșa credinței și a dragostei și să avem drept coif nădejdea mântuirii, fiindcă Dumnezeu nu ne-a rânduit la mânie, ci ca să căpătăm mântuirea prin Domnul nostru Iisus Hristos, care a murit pentru noi, pentru ca să veghem și fie că veghem, fie că dormităm, să trăim împreună cu El.
Este un text, apropo, în oglindă și în rezonanță cu ceea ce veți găsi în Efeseni capitolul 5 și Efeseni capitolul 6. Așadar, fii și fiice ale luminii, fii și fiice ale împărăției luminii. Pe ce mă bazez când spun lucrul acesta? Ei bine, Galateni capitolul 4 ne spune că noi am fost înfiați de Domnul nostru Iisus Hristos și predați Tatălui. În fond și la urma urmei, la vremea potrivită, El a venit pe acest pământ și pentru că odată cu mântuirea pe care a adus-o ne-a trimis și pe Duhul Sfânt, Duhul Fiului Său, ca să strigă Abba, adică Tată, citesc din Galateni, capitolul 4, versetul 6 și 7, așa că tu și cu mine nu mai suntem robi, ci suntem fii și fiice, și dacă suntem fii și fiice, suntem și moștenitori. Cu alte cuvinte, suntem parte încorporată în împărăția luminii. Dar, acum, mergând înapoi, doar pentru a analiza starea noastră, am înțeles că împărăția luminii este o împărăție a bunătății, a dreptății și a adevărului, nici de cum a răutății, a compromisului sau a minciunii. Antonimele perfecte pentru ceea ce am exprimat despre împărăția luminii. Dacă Domnul Iisus Hristos așadar este împăratul luminii, dacă El ne-a adoptat să fim fii și fiice ale luminii, trebuie ca noi să avem o caracteristică specifică înmănunchiată în cuvântul lui Dumnezeu. Trebuie ca noi să avem o particularitate specifică a împărăției luminii. Și întrebarea la care cel mai probabil ar trebui să răspundem astăzi este: cine face parte din împărăția luminii? Cine se califică să fie parte din împărăția luminii? Cine se califică să primească titlul de fiu sau in extenso fiică a luminii sau fiică de Dumnezeu? E bine, răspunsul este unul simplu și direct. Ioan, capitolul 3, versetul 5, acea discuție fantastică dintre doi rabini. Domnul Iisus Hristos, rabin, învățător și Dumnezeu în același timp, și Nicodim, rabin, în fapt rabinul rabinilor, învățătorul învățătorilor, și totuși om. Și când au această discuție, în miez de noapte, foarte interesant acest aspect, când Nicodim vine la Domnul Iisus Hristos ca să capete lumină, să capete înțelepciune, vine în miez de noapte, primește această informație. Adevărat, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din nou, dacă nu se naște cineva din apă și din Duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Și dacă ne aducem aminte, puțin, dacă dăm timpul înapoi, noi știm că împărăția luminii sau împărăția lui Dumnezeu sau împărăția cerurilor sunt unul și același lucru. Marcu 1 cu 14 și 15. După ce a fost închis Ioan, Domnul Iisus a venit în Galileea și propovăduia Evanghelia lui Dumnezeu și zicea: s-a împlinit vremea și împărăția lui Dumnezeu este aproape, pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Luca 8 cu 1. Curând după aceea mergea din cetate în cetate și vestea Evanghelia împărăției lui Dumnezeu. Cei 12 erau cu el, Luca 9 cu 1. Apoi a trimis pe ucenicii lui la rândul lor să vestească împărăția lui Dumnezeu. Luca 9 cu 26. Adevărat vă spun că sunt unii dintre voi care stau aici care nu vor gusta moartea până când nu va veni împărăția lui Dumnezeu. Fantastic! La ce se referea Domnul Iisus Hristos? La un moment în spațiu și timp, când în existență avea să fie prezentată cea mai frumoasă lucrare, ascunsă de veacuri în Dumnezeu, încă de la începutul istoriei noastre a oamenilor, încă din veșnicii, ba chiar încă de atunci de când nu exista nimic, ci doar Dumnezeu, doar Dumnezeirea. Vorbesc aici despre biserică care a fost în planul lui, care a fost în proiectul lui încă de atunci. Unii nu vor gusta moartea până când nu va veni, așadar, timpul bisericii, timpul împărăției lui Dumnezeu, timpul împărăției luminii, pentru că împărăția luminii este împărăția lui Dumnezeu, iar partea ei proiectată în momentul acesta în noi oamenii se numește Biserica lui.
Acum, am lămurit că din biserica lui, din împărăția luminii, fiii și fiicele luminii, așa cum spune apostolul Pavel în 1 Tesaloniceni 5, de la 5 în jos, toți aceștia au anumite caracteristici. Mare atenție! Pentru că este fundamental ca tu și cu mine să ne întrebăm dacă avem aceste caracteristici, pentru că altfel s-ar putea ca pașaportul care acreditează ideea de fiu sau fiică a luminii să fie unul falsificat, să fie unul furat, să fie unul care să nu fie dublat de apostila sau de recunoașterea lui Dumnezeu și s-ar putea, fără să ne dăm seama, să marșăm în această lume pe premisele sau bazându-ne pe niște resurse pe care să nu le avem de fapt și la momentul în care Dumnezeu să ne ceară socoteală, să rămânem rușinați. Atunci însă va fi prea târziu, de aceea haideți să ne facem temele astăzi, să vedem ce caracteristici și apoi cum sunt manifestate în practică aceste caracteristici, care este mentalitatea practică a fiilor și fiicelor luminii, pentru ca, înțelegându-le, să ne verificăm așadar dacă le avem în noi încine și dacă nu le avem, repede să le procurăm și să le aplicăm. Pentru că Dumnezeu ne va căuta în funcție de aceste lucruri. Pentru că Dumnezeu te va striga pe nume, acolo unde ești, în funcție de aceste lucruri. Pe Dumnezeu nu-L interesează câte diplome ai. Pe Dumnezeu nu-L va interesa cât de multe titluri ai acumulat în această lume. El va dori și te-a binecuvântat și m-a binecuvântat cu înțelepciune ca să ascendem până la cel mai înalt nivel, să fim cap și nu coadă. Dar, chiar și când vei ajunge cap, nu este suficient și nici măcar necesar pentru a intra în împărăția lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu ți-a dat posibilitatea ca pentru un moment să fii doctor în știință, să fii un bancher sau miliardar al acestei lumi, să fii un om iscusit și mare inventator, un om cu recunoaștere internațională, să știi că Dumnezeu te-a binecuvântat să fii cap și nu coadă și binecuvântarea Lui va rămâne pentru că este rostită cu dragoste, dar este un dar mare aici, scris în litere capitale, când va trebui să ne calificăm pentru cer. Dumnezeu nu se va uita la cât de cap ai fost și nu coadă, ci se va uita la ceea ce ai făcut din postura aceea, la roadele tale. Așadar, dacă pe acest pământ ești cap și nu coadă, să știi că nu este suficient. Va trebui să faci fapte vrednice de pocăința ta, fapte vrednice de mântuirea ta, fapte vrednice de răscumpărarea ta. Repet, nu pentru a-ți căpăta mântuirea, nu pentru a-ți căpăta răscumpărarea, ci pentru ca să le manifesti, să manifesti mântuirea, răscumpărarea și alegerea pe care Dumnezeu ți-a făcut-o, cetățenia ta în împărăția luminii. Așadar, iată câteva caracteristici. Domnul Iisus Hristos a făcut următoarea afirmație. Voi sunteți lumina lumii. O cetate așezată pe un munte înalt nu poate să rămână ascunsă. Și nimeni nu aprinde lumina ca să o pună sub tobroc, ci o pune în sfeșnic și luminează tuturor celor din casă. Tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să-L slăvească pe Tatăl vostru care este în ceruri. Vedeți aici acest text din Matei, capitolul 5, versetul 14, 15 și 16, identifică modul în care Dumnezeu se raportează la cei pe care și-a ales ca să fie ai Lui. Aceia cărora le-a înmânat pașaportul de fii ai luminii și în extenso fiice ale luminii. Și anume, oameni care nu pot fi ascunși, oameni care nu pot să trăiască cu un picior pe punte și unul în luntre, care nu pot să stea într-o condiție duplicitară, să fie bun creștin la biserică duminica și apoi să-și trăiască viața in extenso, liniștiți, în plăcerile vieții în timpul săptămânii. Vedeți, ei nu pot să rămână ascunși pentru că au niște particularități, pentru că lumina strălucește întotdeauna în întuneric și de oriunde te uita, o vei vedea. Îmi aduc aminte de unul dintre prietenii mei, mi-a fost diacon aici multă vreme la Londra, apoi a trebuit să se relocheze în România înapoi. Fratele nostru
nu-mi permit să-i spun numele public, dar fratele nostru a fost miner, a fost maestru miner și îmi povestea despre rigorile și munca grea care se producea în mină și câteodată se oprea curentul electric și îmi spunea că o scânteie, o mică scânteie putea fi sesizată chiar de la 2 km, 2 mile distanță, mai mult de 2 km, 2 mile distanță. Atât de mare impact îl are o simplă scânteie în întunericul dens. Așa ar trebui să fim și noi. Lumini pe un munte înalt. O cetate așezată care să fie văzută de toți. Acum, de ce am început cu acest text? Pentru că el este încheierea unui discurs fantastic, în care Domnul Iisus Hristos arată caracteristicile acestor oameni care luminează înaintea oamenilor, acestor frați și surori care fac fapte vrednice de pocăință, acești oameni care sunt un exemplu atât de bun pentru ceilalți încât în momentul în care lumea îi vede, nu o cărăște pe Dumnezeu, chiar dacă pe ei o cărăște, ci la momentul cercetării lor îl slăvesc pe Dumnezeu care este în ceruri. Matei 5:16. Ei bine, despre ce oameni este vorba? Pentru că asta este concluzia unui discurs fantastic și permiteți-mi să spicuiesc câteva aspecte din acest discurs. Iată așadar caracteristicile. Fericiți sunt cei săraci în duh, căci a lor este împărăția cerurilor. Primul aspect, prima caracteristică, primul reper prin care poți identifica un adevărat fiu sau fiică de Dumnezeu, fiu sau fiică a luminii, apartenent sau apartenent în împărăția cerurilor, este a fi sărac în duh. Aici nu este vorba despre a avea mai mult sau mai puțin Duh Sfânt, așa cum încearcă unii să înțeleagă. Nu este vorba de a avea mai multă sau mai puțină cunoștință. A fi sărac în Duh este o expresie grecească veche care însemna a fi falimentar față de tine însuți și a te considera falimentar vis-a-vis de tot ceea ce înseamnă normă. Cu alte cuvinte, să înțelegi că tu prin tine însuți nu poți face nimic, să înțelegi că tu prin tine însăți ai falimentat total, să înțelegi neputința. Ba, mai mult decât atât, vedeți voi aici textul este a fi sărac. Sunt doi termeni, ptokos și penikros, în limba greacă. Ptocheia, termenul folosit aici, însemna sărăcie lucie. Cu alte cuvinte, să nu-ți mai rămână nimic pentru tine, să crezi cu fiecare părticică a ființei tale că tu prin tine însuți nu poți face nimic. Ei bine, spuneți-mi dacă veți găsi o definiție a pocăinței mai frumoasă decât aceasta. Pentru că în fapt și la urma urmei, când te pocăiești înaintea lui Dumnezeu, înseamnă că îți recunoști tot falimentul, nu doar în mici arii. Nu mergi la Dumnezeu și îi spui, Doamne, eu sunt un om rău doar atunci când mă întâlnesc cu prietenii. În rest sunt lapte și miere. Doamne, eu sunt un om rău doar când mă cert cu soția mea. În rest sunt lapte și miere. Un adevărat pocăit, un adevărat credincios, un adevărat fiu al luminii sau fiică al luminii, este omul care își recunoaște falimentul total prin el însuși. Fericiți sunt așadar cei săraci în Duh. Te întreb astăzi, tu ești unul dintre ei? Când te-ai întors la credință, ai renunțat în integralitate la tine însuți, la tine însăți? Sau ți-ai mai păstrat în cufărul minții câteva părticele pentru tine, ascunse, pentru plăcerile de o clipă, de o șchioapă? Iubiții mei, adevărat vă spun că dacă voiește cineva să vină după mine, a zis Domnul Iisus Hristos, Matei 16, versetul 24, să se lapede de sine, apoi să-și ia crucea și apoi să mă urmeze. Primul lucru și cel mai greu în viața noastră este să ne lepădăm de noi înșine. Fericiți însă aceia care moștenesc împărăția cerurilor, pentru că a lor este împărăția luminii, sunt aceia care au început cu începutul. Fericiți sunt cei
săraci în Duh. Apropo, termenul de aici, în românește, este tradus ferice. Macarios, în grecește, este în fapt un substantiv adjectivizat. Fericit sau fericită. Fericit sau fericită este așadar o concluzie. Este urmare a unui proces deja finalizat. Când spui în românește ferice de cel ce, este o proiecție în viitor. Va fi ferice de tine dacă faci asta. Când spui fericit este cel, este deja o concluzie a omului care deja a ajuns acolo. Așadar, fericiți sunt cei săraci în Duh. Tu ești un om care ți-ai recunoscut falimentul. Sunt eu un om care mi-am recunoscut falimentul. Dacă nu, s-ar putea ca cetățenia noastră să nu fie una în împărăția luminii și s-ar putea să pretindem. 2. După ce te-ai pocăit cu adevărat, ți-ai recunoscut falimentul, ajungi să plângi. Fericiți sunt cei ce plâng pentru că ei vor fi mângâiați. Despre ce plângere este vorba aici? Evident, despre a-ți regreta starea, păcatul, să te doară ceea ce ai făcut. Că dacă nu te doare și ești imun la rele și le vezi pe toate ca pe o natură firească a vieții, atunci nu vom ajunge niciunde. Vedeți voi, societatea în care suntem astăzi, ne-a obișnuit pe fiecare în parte să nu mai avem remușcări, să privim totul ca pe mici greșeli. În fond și la urma urmei, există o nerozie care să vorbește la scară largă în Biserica lui Dumnezeu în vremurile acestea, că oamenii nu mai fac păcate. Ați mai auzit astfel de lucruri? Se spune că pocăiții, de fapt, ei nu mai păcătuiesc, ei fac doar mici greșeli. Da, greșelile sunt omenești, așa că, nefiind păcate, Dumnezeu le trece repede cu vederea. Iubiții mei, oamenii săraci în Duh își plâng cu amar păcatul și îl răstignesc pe cruce, îl dau afară din viețile lor. Ba mai mult decât atât, vedeți voi, următorul este că ei devin blânzi. Devin blânzi și în consecință vor moșteni pământul. Blândețea aceasta nu înseamnă că ei dintr-o dată s-au transformat în oameni molcomi, oameni de care îți poți bate joc cum vrei pentru că ei nu răspund, sunt cumva deconectați de la realitate. Nu despre astfel de oameni este vorba aici. Cuvântul acesta, blândețe, eu l-am mai explicat cu multe ocazii, face parte din acele momente în care un cal, un Mustang, este în procesul de instruire pentru echitație, pentru călărie, este obișnuit cu călărețul și este momentul acela în care calul, într-o fracțiune de secundă, înțelege că cel care îl călărește este stăpânul lui și din momentul acela nu se va mai zbate, nu va mai da din picioare, nu se va mai arunca în toate direcțiile și își va accepta stăpânul. Își va accepta acel om ca fiind cel care îi va da de mâncare, cel care îi va da apă, cel care îl va îngriji, cel care îi va asigura siguranța, îi va asigura confortul și așa mai departe. Vedeți voi, despre acești oameni este vorba aici. Ferice de cei care se lasă îmblânziți, care se lasă sub controlul lui Dumnezeu. În mod practic, nu doar declarativ, nu doar verbal, nu doar ca să arate celorlalți că sunt și ei printre cei ai luminii. Mare atenție! Domnul Iisus Hristos, la un moment dat, ne-a spus o pildă că la nunta lui, când și-a aruncat privirile, a găsit pe cineva care n-avea haina de nuntă. Este un simbol al haina de nuntă, înseamnă, într-o traducere, așa după această figură de stil, o haina faptelor bunătății. Și Dumnezeu l-a scos afară de acolo. Cum mai putut tu să intri aici fără haina de nuntă? Asta nu înseamnă că cumva vor fi oameni care se vor vârî pe ascuns în împărăția cerurilor. Pilda aceasta a fost lăsată de Dumnezeu tocmai ca să ne identifice, să ne arate că este imposibil. Este imposibil ca cineva să intre acolo pe blat sau pe ușa din dos.
Și chiar dacă în pilda aceasta ni s-a arătat acest sistem în care cineva cumva a ajuns acolo, Dumnezeu ți arată că este imposibil ca el să fie acceptat și că nimeni nu va putea pătrunde în împărăția lui Dumnezeu. Fericiți sunt cei flămânzi și încetați după dreptate. În românește este neprihănire. Cuvântul grecesc este dreptate. Este o diferență între neprihănire și dreptate. Neprihănire înseamnă fără prihană sau fără vină. Fără vină ar însemna fără păcat. Conceptul de aici este dreptate. Nu știu de ce s-a tradus neprihănire. Este dreptate. Ce înseamnă dreptate? Că alb e alb întotdeauna. Nu e gri, nu are tonuri de gri cât mai aproape de alb, ci este alb în integralitatea lui. Nu negru, ci alb. Împărăția luminii înseamnă că este împărăția luminii, nu este împărăția amurgului, nu este împărăția zorilor de zi, este a luminii. Nu e o zonă crepusculară, nu e o zonă între. Nu este între noapte și zi. Nu este între noapte, între întuneric și lumină. Este lumină. Lumină. Fii ai luminii. Așadar, fericiți sunt aceia care sunt flămânzi și însetați după dreptate. Să-ți dorești, așa cum în căldura verii tânjești după un pahar de apă, așa să tânjești după dreptate. Să te doară când vezi ceva nedrept. Să te doară sufletul, să te săgeteze lucrul acesta. Așa sunt fiii luminii, așa sunt fiicele luminii. Ba, mai mult decât atât, ei sunt milostivi. Sunt milostivi, au milă. Foarte interesant că din fiecare acest rând citit de aici, din fiecare verset, eu am făcut câte 2 predici și încerc să rezum în câte 1 minut, 2 aceste 2-3 ore de predici la fiecare în parte. Așadar, dacă e nevoie de mai multe explicații, să-mi spună și vi le voi aduce, dar pe scurt, milă aici este esența caracterului lui Dumnezeu. Repet, esența caracterului lui Dumnezeu. Nu la întâmplare era spus, căci milă voiesc și nu jertfă, bunătate practică voiesc și nu jertfă, bunătate manifestă și nu jertfă. Totul își are rădăcina Exodul 34, atunci când Dumnezeu își demonstrează caracterul său lui Moise și prin Moise nouă tuturor. Iubiții mei, milă este expresia caracterului divin. Fiii și fiicele luminii sunt plini de milă, nu de răzbunare. Chiar și dacă ar avea dreptul să se răzbune, ei pun piatra jos și caută cu tot din adinsul ca în persoana care le stă înainte, care este demn de a fi săgetat, de a fi executat, ei caută să găsească măcar un mic centimetru pătrat, un mic indice de bunătate, de milă, să-și dea silința, să găsească în celălalt omul. Să te uiți la celălalt și să încerci să înțelegi că atât de rău cât ți-a făcut, e și el tot om. Are și el tot lacrimi ca ale tale. Că poate este și el tată, mamă, fiu sau fiică. Așa fac copiii de Dumnezeu. Nu pun mâna pe sabie sau pe piatră, ci își dau silința să caute și să scormonească ca și, sau chiar și, în cel mai, aș spune eu, negru, inamic, să găsească o mostră de bunătate. Poate un vecin care ți-a făcut rău, să găsești bunătate. Poate un prieten care te-a înșelat, să-i cauți o circumstanță atenuantă. Asta înseamnă milă. Să nu arunci cu piatră. Mai mult decât atât. Fericiți sunt cei cu inima curată, căci ei îl vor vedea pe Dumnezeu. Atenție, în mentalitatea evreilor nu era vorba despre acest organ care pompează sângele în sistemul circulator. Este vorba despre centrul ființei omului, a minții sale. Oameni care își dau silința să-și păstreze inima, mintea, în paranteze, ce înseamnă curat? Plină de cuvântul lui Dumnezeu. Oameni care nu-și petrec timpul
umplându-și mintea cu toate bazaconile din lume, cu bârfe, cu iscodiri, cu zăzanie, cu uneltiri, ci ei sunt ca un pom sădit lângă un izvor de apă. Ei își dau rodul la vremea lor pentru că ei cugetă la cuvântul lui Dumnezeu zi și noapte și umplu mintea cu Dumnezeu. Mai mult decât atât, oamenii aceștia sunt împăciuitori. Un fiu sau o fiică a luminii este un om al păcii, care caută nu doar dreptatea, ci să aducă pacea, și unde vine el este pace. Dar nu e pacea aceasta stil armistițiu pe care noi o încercăm. Ați văzut acum în momentul acesta între Rusia și Ucraina se încearcă armistiții, cu alte cuvinte, să stăm la aceeași masă, să încercăm să discutăm, fiecare cu pistolul lui încărcat sub masă, dar măcar să ne zâmbim. Dumnezeu nu este așa. Pentru Dumnezeu pace înseamnă reîntregire, înseamnă să pui înapoi tot ce a fost stricat, să-ți dai silința, să-l întregești pe celălalt, nu să-l fărâmi, nu să-l scoți de pe traiectorie. Interesant însă că fiii și fiicele luminii mai au o caracteristică. Cu cât vor promova mai degrabă aceste lucruri decât răutatea, cu atât emisarul răutății, emisarul duplicitarismului și al compromisului, emisarul minciunii, știți ce va face? Ne va lua în colimator. Fiii și fiicele luminii vor fi vorbiți de rău. Cum adică noi pocăiții să fim vorbiți de rău? Cum mai vine și asta? Întotdeauna a fost și până la final va fi. Domnul Iisus Hristos nu avea unde să-și pună capul. Știți că nu la întâmplare este scris, iată că Fiul omului nu are unde să-și pună capul. Dar de ce? Oamenii se uitau la el cu răutate. Cu cât manifesta mai mult har, cu cât manifesta mai multă înțelepciune, oamenii deveneau invidioși, pismuitori, geloși. Mari preoți, fariseii, cărturarii vedeau în el un concurent. Vedeau în el o amenințare care era mai bun ca ei. Predicile lui erau mai clare. Cuvintele lui erau aducătoare de sens și de lumină. Vorbele lui erau blânde. El nu țipa, nu amenința. Și atunci, pentru ei a devenit un concurent și ei l-au dat la o parte, l-au pismuit, l-au vânat, l-au urmărit. L-au urmărit cu vorba, au încercat să-l prindă, i-au întins curse, au încercat să-l șantajeze, au încercat să-l lovească, până într-un final încât n-au mai putut și au trecut la fapte și l-au lovit și fizic, l-au acuzat pe nedrept. Într-o singură noapte a fost judecat de 6 ori. Toate aceste judecăți au fost ilegale, toate. Atât după legea iudeilor, cât și după legea romanilor. Și totuși l-au executat. Nici măcar judecata lor n-a fost corectă. Așa vei fi și tu. Din pricina mea, din pricina neprihănirii, adică a dreptății, pentru că voi căutați dreptatea. Din pricina aceasta veți fi prigoniți. Și Apostolul Pavel merge și spune că toți aceia, nu doar unii, nu doar o parte, nu doar bărbații sau nu doar femeile, nu doar tinerii sau doar bătrânii, toți aceia care își vor da silința să trăiască în evlavie, adică cu alte cuvinte, o viață după voia lui Dumnezeu, toți vor fi prigoniți. De cine? Cine vor fi prigonitorii? Frații, surorile, rudele, prietenii, societatea. Ce trebuie să facem? Să ne bucurăm. Să ne bucurăm. Bucurați-vă și veseliți-vă când, din pricina mea, oamenii vă vor ocărî, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri neadevărate și rele împotriva voastră. Bucurați-vă! Mai mult,
Domnul Iisus Hristos plusează. Veseliți-vă! Sunt diferențe colosale între cei doi termeni. Unul implică bucuria și sentimentul intern a unei inimi care se veselește, plină de bucurie că a realizat ceva, și apoi un alt termen, cel de-al doilea termen, este bucuria practică. Să sari în sus de bucurie. Să te duci să te bucuri împreună cu toți apropiații tăi. De ce? Pentru că răsplata voastră este mare în ceruri. Ești pe picior de egalitate cu prorocii care au fost înainte de tine. Așadar, vedeți voi cum arată fiii și fiicele de Dumnezeu? Fiii și fiicele din Împărăția Luminii? Ascultați! Sunt cu adevărat pocăiți, săraci în Duh. Își plâng păcatul. Nu găsesc circumstanțe atenuante niciodată, ci aduc corecție. De câte ori cad în greșeală, de câte ori cad în păcat, imediat corectează. Conștiința îi mustră și corectează. De ce? Pentru că ei se lasă îmblânziți de Dumnezeu. Se lasă educați, se lasă instruiți, se lasă antrenați prin Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și stând lângă Dumnezeu și lângă Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, sunt flămânzi și însetați după dreptate. Flămânzi și însetați după dreptate. Practic au devenit ca Domnul nostru Iisus Hristos, pentru că El însuși este flămând și însetat după dreptate și este adesea descris pe paginile Scripturilor. Și când sunt flămânzi și însetați după dreptate, fiii și fiicele de Dumnezeu, au totuși milă, sunt miloși, sunt oamenii bunătății, au mintea curată, sunt împăciuitori și totuși deranjează. Dar asta nu îi oprește. Ei luminează. Indiferent cât de tare îi vor durea ochii pe oamenii întunericului, pentru că tu vei străluci, luminează și nu te opri. Indiferent cât de tare se va zmiorcăi cel rău și va răgni de jur împrejurul tău, luminează și nu te opri. Indiferent cât de mult și de tare ar mugi și s-ar prăbuși chiar și munții în adâncul mărilor, pentru că sunt deranjați de lumina ta, nu te opri, luminează. Luminează și vei vedea cu ochii tăi fericirea absolută. Pentru că voi și cu mine suntem lumina lumii. Suntem o cetate așezată pe un munte înalt, care nu putem să rămânem ascunși. Pentru că atunci când Dumnezeu a aprins această lumină, nu a aprins-o și a pus-o sub tobroc, ci a pus-o în sfeșnic, ca să lumineze tuturor oamenilor din casă, ca ei să vadă faptele noastre bune și în vremea cercetărilor, ne spune Apostolul Petru, să-L slăvească pe Dumnezeu, pentru că la momentul potrivit te-au văzut pe tine. Cum ai reacționat ca un veritabil copil de Dumnezeu, fiu sau fiică a luminii. Iubiții mei, faceți dar roade vrednice de pocăința voastră. Să nu credeți că doar dacă zicem, cum ziceau evreii odinioară, l-avem ca tată pe Avram, lucrurile se vor rezolva. Trebuie să facem fapte. În fond, Apostolul Ioan ne spune în 1 Ioan 1,7 că dacă noi umblăm în lumină, stăm așadar lângă Domnul Iisus, după cum El însuși este lumină, avem părtășie unii cu alții și cu sângele Domnului Iisus Hristos, și Domnul nostru Iisus Hristos ne curățește de orice păcat. Acum, în încheiere, câteva caracteristici practice. Dacă acestea au fost caracteristicile și mentalitatea mare, clară, direcțiile specifice ale unui fiu și în extenso fiice ale luminii, iată câteva practici pe care ei le pun la îndemâna tuturor celorlalți. Romani, capitolul 12, versetul 9. Dragostea mea și dragostea ta să fie fără prefăcătorie, să ne fie groază de răutate și să ne lipim tare, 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 tare de tot de bunătate. Să ne iubim unii pe alții cu o dragoste frățească și în cinste, fiecare să dea întâietate unul altuia. V-ați închipuit vreodată o lume ideală?
o lume în care nimeni nu rămâne trântit la pământ, este lumea în care fiecare îl va împinge în sus pe celălalt. Nu pe el însuși, ci pe ceilalți. Nu îi împinge în jos ca să se ridice pe sine, ci îi împinge pe ceilalți în sus, iar pe el îl împing alții. Să știți că această lume va domina pământul. Nu acesta. Un cer nou și un pământ nou. Cum sunt fiii și fiicele de Dumnezeu? În sârguință, ei sunt fără preget. Sunt întotdeauna plini de râvnă cu Duhul. Îi slujesc Domnului. Roman 12:12, ei se bucură întotdeauna în nădejde, în nădejdea că sus este Dumnezeu care la momentul potrivit va veni și nu va zăbovi încă puțină, foarte puțină vreme. Și răsplătirea lui este cu el, ca să dea fiecăruia după faptele lui. Fiii și fiicele luminii sunt răbdători în necaz. Treci prin necazuri, treci prin valea umbrei morții, să nu te temi de niciun rău, căci Domnul e cu tine. Toiagul și nuiaua lui te mângâie. Ba mai mult, el îți va întinde masa în fața potrivnicilor tăi. Îți va unge capul cu un de lemn și paharul tău va fi plin de va da peste el, pentru că te iubește, zice Domnul. Trebuie doar să fii răbdător, doar să fii răbdătoare în necaz. Mai mult decât atât, fiii și fiicele de Dumnezeu, fiii și fiicele luminii sunt întotdeauna stăruitori în rugăciune. Rugăciunea pentru ei, comunicarea cu Dumnezeu, este o prioritate. Să stea de vorbă cu Domnul lor în răcoarea dimineții. Întotdeauna privesc la Domnul și Domnul la ei. Își fac planuri împreună cu Dumnezeu pentru fiecare zi. Nu doar că își fac planuri împreună cu Dumnezeu, le execută împreună cu Dumnezeu și apoi le evaluează în fiecare zi. Roman 12:13. Fiii și fiicele sunt cei care ajută pe sfinți și nu doar când sunt în nevoi, ci întotdeauna. Ei sunt pentru trup, pentru trupul lui Hristos. Fiii luminii și fiicele luminii sunt primitori de oaspeți. Sunt oameni care binecuvântează pe cei ce îi prigonesc. Sunt cei care binecuvântează și nu blastămă. Sunt oameni care sunt plini de empatie și de dragoste pentru semeni, plini de pasiune și de compasiune pentru că ei se bucură cu cei ce se bucură și plâng cu cei ce plâng. Sunt oameni care au aceleași simțăminte unii față de alții. Sunt oameni care nu umblă după lucrurile înalte, ci rămân la cele smerite. Ei nu se socotesc singuri înțelepți pentru că înțelepciunea este demonstrată prin practica vieții lor de zi cu zi, prin cuvintele lor. Nu trebuie să se fălească ei pentru că oamenii observă. Vezi tu, în întuneric, chiar și cea mai mică scânteie va fi văzută. Nu trebuie să-ți etalezi verbal și să te încrezi cu înțelepciunea ta. Dacă o ai de la Dumnezeu, se va vedea doar manifestul. Fiii și fiicele luminii nu întorc nimănui rău pentru rău. Ei urmăresc ce este bine înaintea tuturor oamenilor. Ei nu selectează, nu sunt buni cu unii și stricți cu alții, fermi cu o altă categorie și mai permisivi cu un alt grup, ci întotdeauna ei urmăresc ceea ce este bine înaintea tuturor. Fiii și fiicele luminii, pentru că atârnă de ei, trăiesc în pace cu toți oamenii.
Nu doar cu creștinii, nu doar cu credincioșii evanghelici. Ei trăiesc în pace și cu ortodoxii, și cu catolicii, și cu restul lumii. Este scris. Așa sunt fiii și fiicele luminii, pentru că astfel, doar astfel, lumina bună a Dumnezeirii va fi manifestată. Fiii și fiicele luminii nu se răzbună niciodată, pentru că răzbunătorul lor este Dumnezeu. Ei lasă totul în mâna lui Dumnezeu. Nu merg să plătească polițe, nu-și scriu agende secrete, nu-și păstrează în seiful cu amintiri o sumedenie de nume și de date pentru ca la momentul potrivit să ceară înapoi îndoit pentru păcatele acelea. Fiii și fiicele de Dumnezeu, fiii și fiicele luminii, sunt oameni care mai degrabă plătesc ei și ceea ce n-au furat, pentru că așa a făcut și Domnul lor. Nu sunt răzbunători, ci din contră, ei îi iartă. Iartă și consideră că ceilalți n-au știut ce fac. Așa a făcut și Domnul nostru. Ba mai mult, ei își analizează atent inamicii, nu pentru a-i trânti la pământ, ci pentru a le oferi chiar ei resursele de care au nevoie în lipsurile lor. Căci dacă este foame vrăjmașului tău, este scris, dă-i să mănânce. Dacă este sete, dă-i să bea. Căci dacă vei face astfel, vei grămădi cărbuni aprinși pe capul lui. Cu alte cuvinte, la vremea potrivită, cercetarea aceasta, cărbunii aceștia aprinși, să-l aducă la pocăință, să-și spună întrebări. De ce? Eu l-am lovit și el îmi răspunde cu bunătate. Pentru că un fiu și o fiică a luminii, el nu se lasă niciodată biruit de rău, de răutate, ci el biruiește răutatea prin bunătate. Prieten bun, acolo unde ești, în această lume a umbrelor, în această lume care se sfărâmă sub propria greutate, sub propriile ei păcate, acolo unde ești, să știi că există speranță și pentru tine. Din omul negru, murdar, căzut și depravat, Dumnezeu poate să facă un fiu sau o fiică a luminii. Dumnezeu te poate ridica și să-ți ofere ceea ce n-ai sperat vreodată că vei avea. Trebuie doar să crezi, trebuie doar să te uiți în ochii lui Dumnezeu, să-ți lași inima să pulseze în ritmul inimii lui Dumnezeu și El va veni la tine. Te va transforma într-o ființă celestă. Vei iradia lumină de jur împrejurul tău și chiar și aceia care astăzi te prigonesc vor vedea în tine un reper de măreție. Trebuie doar să crezi, trebuie doar să alegi, să marșezi prin această lume lângă cei puternici, lângă fiii și fiicele de Dumnezeu. Adesea, oameni ridiculizați, respinși de societate, considerați prea arhaici pentru a face față în această lume a postmodernismului, pentru că ei cred într-un deziderat care a fost atât de străvechi încât cei mai mulți l-au uitat, și anume că Dumnezeu există, că El este ieri, azi și în veci. Și acest Dumnezeu te-a ales din această lume de depravați să te ridice la statutul de fiu sau fiică de Dumnezeu. Fiu sau fiică a luminii. Știu, îți va fi greu. Pentru că fiecare pas pe care vei vrea să-l faci în direcția lui Dumnezeu te va costa scump. Vei fi ridiculizat, arătat cu degetul, ți se vor pune piedici, vei fi lovit, batjocorit, scuipat, dar să știi
că fiecare pas te va aduce mai aproape de adevăr, că fiecare pas îți va pune pe zâmbetul și pe inima ta pecetea lui Dumnezeu, că fiecare pas îți va aduce ușurătate sufletului tău, că fiecare pas pe care îl vei face în direcția lui Dumnezeu te va înnobila, vei ajunge un reper de măreție și încet, dar sigur, mintea, sufletul și trupul tău se vor transforma. Trebuie doar să crezi, trebuie doar să alegi, trebuie doar să înțelegi. Cheia e la tine. Tată, îți mulțumesc pentru că ne-ai binecuvântat. Ajută-ne, Tată, să biruim și noi răutatea prin bunătate, să strălucim în această lume, o lume care se întunecă și se prăbușește sub propria greutate. Ajută-ne, Doamne, pentru că noi, oameni simpli, să purtăm și noi imaginea Ta de Dumnezeu în fața tuturor acelora care ne înconjoară. Îți mulțumesc pentru că ai fost cu noi și în această după-amiază, pentru că ne-ai binecuvântat și ne-ai onorat. Amen. Iubiții mei, Dumnezeu să vă binecuvânteze, sunt onorat că am fost împreună, iată, și în această după-amiază. A fost o după-amiază rece aici în Marea Britanie și totuși, iată că împreună am putut să ne bucurăm unii de alții și de Dumnezeu. Vă mulțumesc tuturor acelora care ați găsit cu cale să stăm împreună, să fim împreună la casa lui Dumnezeu. Vă mulțumesc tuturor acelora care ați stat împreună cu noi și care v-ați bucurat de această predică. Vă mulțumesc tuturor acelora care ne binecuvântați din punct de vedere financiar. Vă mulțumesc tuturor acelora care ne binecuvântați din punct de vedere spiritual prin rugăciune, care faceți posibile aceste transmisiuni peste tot în lume. Vă mulțumesc tuturor acelora care distribuiți predicile noastre, care lăsați pe toți să înțeleagă voia bună. Știu că vi se pun piedici, știu că sunt multe încercări. La urechile mele ajung toate actele de sabotaj care se fac. Nu vă uitați la lucrurile acestea, fiți buni, nu vă răzbunați. Lăsați-i pe oameni să încerce să ne lovească. E lucrarea lui Dumnezeu și Dumnezeu o va scoate El cumva la capăt. Noi trebuie să dăm înainte. Vă mulțumesc tuturor acelora care sunteți așadar trup și suflet lângă proiectul Genesis. Nu uitați că vinerea aceasta, mare atenție, vineri, cel mai mare anunț, vineri, de la ora 6 în Marea Britanie, 8 în România, vineri va avea loc emisiunea Conversații despre sănătatea mentală și vom înțelege împreună cum să depășim atacurile de panică. Sunt ferm convins că ai trecut prin atacuri de panică. Sunt ferm convins că ai avut această stare și tu la un moment dat în viața ta. Ei bine, vom învăța prin gura unui specialist cum să depășim atacurile de panică. Veți vedea că sunt pași simpli, dar care trebuie urmați întocmai. Așadar, vinerea aceasta de la ora 8 în România, 8 după amiază în România, 6 aici în Marea Britanie, doamna psiholog o să ne învețe cum să depășim atacurile de panică și mai ales o facem din punct de vedere al creștinismului practic. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Sâmbătă apoi, nu uitați, de la ora 14, așadar 2 după amiază, până la ora 7 seara, va fi aici la Genesis fratele nostru rabin Baruch Corman, vine din Israel și domnia sa ne va prezenta sărbătoarea corturilor. Încercați să ajungeți undeva în jur de ora 1:30, 2 fără un sfert, ca să putem să ne acomodăm cu sala, să ne așezăm. Vor fi mai multe sesiuni, le vom transmite pe toate prin sistemul YouTube și vor fi transmise inclusiv pe canalul Vocea Creștinilor și aici la Genesis. Vor fi mai multe sesiuni, să știți. Cu alte cuvinte, vor fi mai multe transmisiuni, pentru că aceste sesiuni vor avea pauze de 15-20 de minute între ele și nu putem să vă lăsăm să vedeți doar ecranul gol pentru 15 minute, 20 de minute. Așadar, vor fi transmisiuni succesive de la ora 2 până la ora 7. Dacă aveți timpul necesar, rămâneți conectați la Genesis și chiar dacă transmisiunea se va opri, ea va reîncepe peste 20 de minute de fiecare dată. Așadar, de la ora 2 până la ora 7 seara
vom fi împreună, iar duminică, de la ora 5 la 7:30, vom vorbi despre Iacov, omul și moștenirea lui, ce a lăsat în urmă Iacov și care a fost lupta pe care el a avut-o cu Esau. Dumnezeu să-l binecuvânteze pe rabinul Baruch Corman, este unul dintre cei mai rafinați rabini din întreaga lume, cu o cunoștință vastă, crede în Domnul Iisus Hristos, crede în Domnul Iisus Hristos ca fiind Mesia cel promis, Mântuitorul lumii, așa că sunt lucruri bune și frumoase pe care le putem învăța. Vă salut pe toți aceia care ați fost împreună cu noi. Dați-mi voie repede să fac și lucrul acesta, pentru că trebuie să vă dăm cinstea aceasta. Iată, îi salutăm pe cei din Abrud, din Aiud, din Alba Iulia, iubiții noștri din Avram Iancu sau din Arad, din Beiuș, din Bistrița sau din Borod. Salutăm Bocșa, salutăm București, salutăm Bicaz, Baba Ana sau Brașov, salutăm Bistrița, Bughea de Sus, Bulgăruș sau Biharia. Dumnezeu să binecuvânteze Băleni, Corocăiești, Câmpul Lung Muscel sau Cozia, Codlea sau Călan, Căran sau Ciznădie, Chier, Călata sau Chețani, Caransebeș sau Chevereșul Mare. Iubiții din Cihei City, din Cluj-Napoca sau din Florești, de exemplu, au fost cu noi Frumosul sau Filiaș, Făgăraș sau Fughiu. Iubiții din Iași, din Ighel, din Iernut sau din Incești, din Lugașul de Jos, din Mireșul Mare sau din Mediaș, iubiții din Negreni, iubiții din Nermis, din Năvodar sau din Oțelul Roșu, din Onești, din Orăștie sau din Oravița, din Ploiești, din Piatră Neam sau din Peciu, din Pitești sau din Romoșel, din Râmnicu Vâlcea, din Suceava sau din Siret, din Sebeș, din Seleuș sau din Sibiu, iubiții din Săcuieni, din Șuncuiuș, din Toplița, din Todirești, din Turnul Severin, din Tinca, din Turda, din Târnăveni sau din Timișoara, iubiții din Țaramoților, din Volovăț sau din Vaslui, din Valea Lupului și din Vadul Crișului, salutăm Zalău, Israel, sunt multe orașe deja, ceea ce ne bucură din Israel aici împreună cu noi, Australia de asemenea, în special avem aici bisericile din Adelaide sau Perth, Austria, Belgia, Canada, cu biserici mari din Waterloo, Kitchener sau Vancouver care sunt aici prezenți. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Din Danemarca, din Elveția sau din Finlanda, din Germania, din Islanda, din Irlanda de Nord, din Italia, din Liban de asemenea. Dumnezeu să vă binecuvânteze libanezi. Dumnezeu să binecuvânteze Norvegia, Olanda, Republica Moldova sau Suedia, Spania sau Statele Unite ale Americii. Dumnezeu să binecuvânteze UK, sunt multe orașe și multe state în America, Ungaria, de asemenea, nu le mai citesc pe toate. Trecem la câteva întrebări care, iată că mi se spune că sunt interesante. Prima dintre ele, pace. Dacă aici strălucim diferit, în cer vom străluci cu toții la fel? Dacă acolo nu este invidie, regret și întristare, ce ar putea motiva pe cei ce vor să fie mântuiți ca prin foc, fără răsplată? Foarte bună această întrebare. Permiteți-mi, pentru că nu am numele dumneavoastră, nu știu dacă este un frate sau o soră cel care a pus întrebarea, să facem puțină lumină cu privire la această expresie, mântuire ca prin foc. Pentru că expresia a fost popularizată foarte mult în anii 70-80 și apoi pusă în scenariu hollywoodian prin seriile Left Behind, lăsat în urmă, și care inocula ideea că cei mântuiți ca prin foc sunt oameni care au rămas aici jos după răpire și care cumva au primit a doua șansă. Iubiții mei, toate lucrurile acestea sunt doar secvențe de Hollywood care, din nefericire, au fost preluate, au fost cadrate în curiculumul religios și predicate fără a avea fundament de la amvoane. Cei mântuiți ca prin foc, o expresie tipică sau specifică, cei mântuiți din necazul cel mare, sunt evrei. Asta pentru că numărul neamurilor va fi deplin și numărul acesta, când va fi deplin, biserica va fi răpită la cer. Pentru că necazul cel mare nu poate să înceapă până când numărul neamurilor nu va fi deplin, pentru că Anticrist nu va putea fi revelat lumii, chiar dacă el este în existență în momentul acesta, fiind ultima generație, bazat pe tot ceea ce se întâmplă de jur împrejurul nostru și reperele din Psalmul 102, Matei 24, Marcu 13, Luca 21, Isaia, Ezechiel și celelalte texte.
Totuși, Anticrist nu va putea fi revelat lumii până în momentul în care biserica va fi ridicată la cer. Vezi 2 Tesaloniceni, capitolul 2 în jos. Vezi cartea Apocalipsa, capitolul 1, 2 și 3. Vezi tot ceea ce se întâmplă de la capitolul 4 în sus în cartea Apocalipsa, când cei 24 de bătrâni care sunt identificați cu biserica, pentru că ei cântă un cântec specific, doar bisericii sunt în ceruri, în momentul în care mielul va rupe primul sigiliu, prima pecete, și doar atunci va începe necazul cel mare, când mielul rupe acea pecete. Ei, vedeți voi, când noi știm că lucrurile acestea au acest reper specific, nu putem spune că cei rămași în urmă sunt cei rămași în urmă după răpirea bisericii. Și că doar aceștia care au rămas în urmă după răpirea bisericii se vor întoarce la pocăință. Și că ei vor avea cumva a doua șansă. Așadar, lămurită fiind toată această chestiune, lămurită fiind tot acest aspect, permiteți-mi să merg și să duc direcția sau discuția către un alt aspect. Și anume, nu vom străluci la fel de mult în cer din punctul de vedere al răsplătirii. Pentru că Domnul Iisus Hristos a inserat în pildele sale ideea că acolo sus El va răsplăti pe fiecare în funcție de faptele Lui. Va da mai mult celor care i-au dat mai mult, va da mai puțin celor care i-au dat mai puțin. Voi vă aduceți aminte că la un moment dat avem un text care spune: El va șterge orice lacrimă din ochii lor? Stai puțin. Asta se întâmplă la finalul împărăției de 1000 de ani. Cum adică? Atunci când toți oamenii, inclusiv cei care au înviat pentru împărăția veșnică, vor mai plânge, pentru ce vor mai plânge? Că nu va mai fi suferință. Sunt teologi care spun că această suferință va fi una de regret. Nu va fi de fapt o suferință cauzată de păcat, de moarte, de durere, ci este un hint, este un indiciu, nu de fapt al lacrimilor durerii, ci mai degrabă a lacrimilor regretului că ar fi putut face un pic mai mult. Nu e de fapt un regret, ci e o figură de stil folosită de scrib ca să identifice că va fi regretul acela că ar fi putut avea mai multă răsplătire. Și nu au avut-o pentru că nu au lăsat pe Dumnezeu să lucreze prin viața lor. Dumnezeu să vă binecuvânteze. O altă întrebare: cum să ne păstrăm bunătatea când suntem batjocoriți? O întrebare grea. Și nu doar că este o întrebare grea, dar este o întrebare țintită. Nu putem să o facem decât prin educație. Trebuie să ne formăm o mentalitate. Dumnezeu nu ne va turna din ceruri mentalitatea aceasta. Voi ați auzit expresia. Din Ioan 14 până la Ioan 16 veți avea această idee prezentată clar și faptic. Eu am să vă rog pe Tatăl meu, El vă va trimite un Alos Paracletos, un alt mângâietor. El vă va învăța și vă va aduce aminte tot ceea ce v-am poruncit eu. Nu vă va vorbi nimic de la El. Vă va aduce aminte. Cum să ne păstrăm bunătatea când suntem batjocoriți? Să-L lăsăm pe Duhul Sfânt să lucreze în noi. Desăvârșirea nu se va produce peste noapte. Duhul Sfânt va trece printr-un proces prin care ne va educa. Ne va trece printr-un proces în care ne va ajuta ca la rândul nostru să ne agățăm de acele 7 inele sau să trecem prin acele 7 etape care pornesc cu lepădarea de sine, cu regretul păcatului, cu îmblânzirea. Ce v-am spus în predică?
Cum să fim oameni ai bunătății când suntem batjocoriți? Trebuie să ne educăm, să acceptăm pe Dumnezeu și încet, încet să ne forțăm mintea să se educe în direcția lui Dumnezeu. Pentru că altfel, vorbele noastre vor rămâne în vânt. Dumnezeu să vă binecuvânteze. O altă întrebare de la fratele Daniel de data aceasta. Pace, frate Florin, dacă acum sunt un ciob, în împărăția luminii voi fi o rază? Mulțumesc, fratele Daniel. Daniel, dragul meu, în împărăția luminii poți fi o rază de speranță pentru toți acum. Da, tu te vezi probabil un ciob, dar să știi că Dumnezeu are nevoie de slujitori la toate nivelurile. Nu trebuie să fii la pupitrul Genesis să te vadă 10.000 de oameni ca să faci o lucrare bună. Fii un reper de măreție în locul în care Dumnezeu te-a pus. Și dacă prin tine un singur om se va întoarce la Dumnezeu din mișcarea lui haotică prin această lume și va vedea în tine strălucirea și lumina care să-l ghideze către dumnezeire, cerul te va răsplăti cu titulatura de fiu al luminii. Nu trebuie să fii la cel mai înalt pupitru, pur și simplu, acolo unde suntem fiecare în parte, să fim oameni. Dumnezeu să te binecuvânteze. O altă întrebare, ce fel de pământ vom moșteni? Atunci, cum și când vom ajunge în cer dacă moștenim pământul? Este scris că Domnul Iisus Hristos va crea un cer nou și un pământ nou. Este descris foarte clar în ultimele capitole ale cărții Apocalipsa, apoi Apostolul Petru ne spune foarte ferm lucrul acesta, că noi vom moșteni un cer nou și un pământ nou, pe care Dumnezeu le va scoate din nou, le va crea din nou, este expresia de acolo, pentru ca noi să stăm într-un loc unde să domnească, să propășească neprihănirea, dreptatea lui Dumnezeu. Iar cerul acesta, Apostolul Petru ne explică, și cerul și pământul vor arde, vor trece cu trosnet. Așadar, ce fel de pământ vom moșteni? Vom moșteni un pământ nou, nu pe acesta. Pe acest pământ, imediat după răpirea bisericii, va fi haos. 7 ani în care Anticrist va domni pe pământ, după 3 ani și jumătate de domnia Anticristului, vor urma ultimii 3 ani și jumătate a istoriei acestui pământ, în care a funcționat omul ca și actor principal, 3 ani și jumătate în care demonii vor veni pe pământ, vor fi eliberați ca să domine pe pământ. Și după ce Dumnezeu va aresta pe Satana, pentru că el va fi arestat timp de 1000 de ani, și după ce Dumnezeu îl va aresta pe Anticrist, aici pe acest pământ va fi împărăția de 1000 de ani, pentru că trebuie să se împlinească profeția care spune că Domnul Iisus Hristos va domni cu un toiac de fier. Este promisiunea pe care Arhanghelul Gabriel o face Mariei. Cel ce se va naște din tine va domni peste Israel cu un toiac de fier. Trebuie așadar ca pământul să mai fie păstrat 1000 de ani de zile, ca Domnul Iisus Hristos să-și termine împărăția, apoi va fi creat un cer nou și un pământ nou, pe care va domni neprihănirea. Acolo va fi biserica lui Dumnezeu, acolo vor fi sfinții din vechime, acolo vor fi fiii și fiicele luminii. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Așadar, simplu, ca să ne înțelegem, pământul acesta va mai dura 1000 de ani. Este împărăția de 1000 de ani. Noi, în momentul acesta, suntem în ultima generație a umanității pe acest pământ. La finalul ei va veni Anticrist, după Anticrist Domnul Iisus va domni aici 1000 de ani, apoi pământul acesta va fi ars, distrus și toată creația va fi luată din nou, plasată unde trebuie și noi vom merge pe acel pământ nou și cer nou. O întrebare mai luăm în această după-amiază pentru că sunt suficient de obosit și nu vreau cumva să spun vreo eroare. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Pacea Domnului Iisus în Luca, capitolul 8. Femeia bolnavă s-a atins de Domnul Iisus.
Legea iudaică interzicea ca femeia să se atingă de un alt bărbat sau de un bărbat. Ce a văzut ea la Domnul Iisus, deși a riscat viața încălcând voit legea? Interesant este că femeia aceasta s-a atins de poala Domnului Iisus, poala hainei Domnului Iisus Hristos. Exista o practică în Israel ca atunci când o femeie cerea mila unei autorități, singurul loc unde clama, unde pretindea această milă era să se atingă de poala hainei autorității respective. Asta s-a întâmplat și cu Rut, care a cerut milă de la Boaz. Asta s-a întâmplat și în vechime, în multe circumstanțe, și dacă doriți, vă voi pregăti o predică aici în care să vă arăt toate aceste frumoase elemente în care se cerea autoritatea celuilalt peste tine. Practic, această femeie nu s-a atins de Domnul Iisus Hristos oricum, ci efectiv a trecut printr-un proces în care i-a cerut milă, l-a recunoscut ca autoritate supremă și a fost gata să se vândă lui. A fost gata să se dea întru totul lui. Nu puteai să faci lucrul acesta, nu te puteai atinge de poala unui bărbat, în genere, decât dacă el era recunoscut ca fiind o autoritate, nu neapărat o autoritate religioasă. Nu uitați că Domnul Iisus Hristos a fost rege. Pentru aceasta a venit să fie împărat. Pentru aceasta s-a născut, să fie împărat. Chiar el o spune. Și totuși, vedeți voi, au fost oameni care și-au dat seama de ceea ce se întâmpla de jur împrejurul lui. Așadar, în momentul în care a venit la el, la Domnul Iisus Hristos, a venit și a clamat o parte din lege. Circula în vremea aceea, încă din perioada lui Rut și a lui Boaz, că dacă tu te atingi de poala hainei, acel bărbat poate să facă ce vrea cu tine. El devine practic suveran peste viața ta, tu poți să fii sclavă, tu poți să, și bărbat poți să fii sclav, din momentul acela tu poți să fii ultimul om și ești la dispoziția lui. Practic, femeia aceasta s-a pus întru totul la dispoziția Domnului Iisus Hristos. Prin faptul că ea a atins poala hainei înseamnă acolo unde mantia, unde cămașa lui îi atingea glezna. Îi atingea gleznele, așadar. Când s-a atins de locul respectiv, de zona respectivă a piciorului, însemna că efectiv s-a dat lui întru totul. Este in extenso un simbol folosit aici, o figură de stil, dacă vreți, pentru voi, pentru români, și anume să ne dăm cu totul Domnului, să ne predăm în mâna Lui, să ne vindem Lui. Asta i-a și adus vindecare. Faptul că femeia aceea a renunțat în integralitate la persoana ei. S-a dat Domnului. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Foarte bună și această întrebare, excepțională. Sper că dacă nu am fost suficient de clar, să-mi spuneți și vorbim despre lucrurile acestea. Chiar am o predică care analizează încălțămintea și a ne da încălțămintea jos din picioare, dă-ți încălțămintea jos din picioare, că locul pe care stai este sfânt și dacă este nevoie de aceasta să-mi spuneți și o voi prezenta. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Nu uitați, ne vedem vineri la ora 8, ora României, ora 6, ora din Marea Britanie și vom discuta cu lux de amănunte despre atacurile de panică. Ne vedem sâmbătă la ora 2 aici, ne vedem duminică de asemenea, la ora 5:30 după amiază. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Ivareheha Adonai veishmarecha, ya era Adonai panavelecha vihuneca, isa Adonai panavelecha, veiasim lecha shalom. Domnul să vă binecuvânteze și să vă păzească. El să facă să lumineze fața Lui peste voi și să îndure de voi. El să-și întoarcă fața către voi și să vă dea pacea. Amen.